Miriasa. Faceți cel cu mai mare, da? Hai, vă rugăm frumos. Hai, toată lumea, ce? Să avem loc pentru Miriasa, hai. Una, două, hai băieții, haide! Postamentul Miriasu, așa, Să nu uităm de curatul de domnișoara, de la Bulimașa 2 milioane. Să mai repete tarapanele odată, cobele, cobele. Hai, hai, cobele. Două vorbe până îi revine cobele.
Vă adesea cu tome. Aoleu! Valoarea lui s-a plănit că e cel mai fericit. Mi-a uitat și de la ea și care e mireasa. Da, s-o primit pentru mireasa. Cea mai șucare, cea mai șucare, cea mai șucare de la pierde. Cea mai șucare, cea mai șucare, continuare caravanele. Hai, tubele la putere, table! Aveți! Să vină și socră mare, cum spune socră mic! Să vină socră mare, bine, bine așa! Bine așa! Socră pentru bine așa! Pentru Roberta, Regina, Roberta! Roberta, Regina! Roberta, Regina! Și Roberta! Să joace fratele lui Mireșica. Unde e fratele lui Mireșica? Hai, hai!